Vorbim acum despre principiul de funcționare al RMN-ului. Este un curs de începători, așa că nu o să intru în detalii nici legate de fizică, nici în detalii foarte avansate, însă este important să dau câteva informații despre cum funcționează un RMN, cum interpretăm o investigație RMN. Acum, pentru cei care nu au văzut niciodată un RMN, haideți să vă întreb un lucru. Ce fac copiii atunci când văd ceva nou? Tind să pună mâna pe obiectul respectiv, să-l bage în gură, să-l guste și așa mai departe. De ce? Care este ideea din spatele întregilor acțiuni? Conceptul este unul simplu, de a putea identifica un obiect după răspunsul pe care îl obține la stimulare. Avem un obiect necunoscut, îl vom supune unui stimul A. Vom obține un răspuns A, unui stimul B, un răspuns B și așa mai departe. O serie întreagă de răspunsuri care ne vor ajuta să tragem o concluzie. Bun, mergem acum un pic în laborator. Laboratoarele sunt pline de cercetători, iar cercetătorii știm cu toții că sunt oameni inteligenți care răspund corect la întrebări. Cercetătorii și mai inteligenți nu numai că răspund corect la întrebări, dar adresează și întrebări la care tot ei dau răspuns. Așa că într-o bună zi, prin anii 70-80, o echipă de cercetători asta și s-a întrebat ce se întâmplă dacă pun niște molecule înăuntrul unui magnet uriaș. Ce au reușit ei să observe? Că protonii se aliniază în câmpul respectiv. Haideți să vă explic un pic. Aceștia sunt niște protoni. După cum bine știți, ei se rotesc în jurul unei axe de spin. În natură, axele astea de spin sunt aranjate într-o manieră complet dezorganizată. În interiorul unui magnet, ele se aranjează de-a lungul axei magnetului. Lucrul acesta este foarte asemănător unei săli de clasă. În momentul în care profesorul intră și spune bună ziua, elevii se vor așeza în bănci, având axa principală paralelă cu toate celelalte axe. Continuând analogia, în momentul în care adresăm o întrebare unuia dintre elevi sau adresăm o întrebare mai multor elevi, vom avea anumite mâini ridicate. Ce înseamnă lucrul ăsta și cum îl putem vedea din punct de vedere al RMN-ului? Folosind o serie de câmpuri electromagnetice, noi reușim să destabilizăm doar anumite axe de spin. În momentul în care protonii respectivi se vor întoarce la poziția lor inițială, cu axele toate paralele, destabilizarea aceasta va produce la rândul ei un câmp electromagnetic pe care noi îl vom capta în exterior. În felul acesta obținem o informație pe care ulterior, cu ajutorul unui calculator, putem să o descompunem așa încât să obținem în final o imagine RMN. După cum spuneam, cercetătorii sunt niște oameni foarte inteligenți, spre deosebire de noi medici. În momentul în care ei au stabilit cu precizie toate caracteristicile câmpurilor electromagnetice pentru a putea să obținem un anumit răspuns, ei și-au dat seama că nu vom putea niciodată noi să folosim în practica noastră de zi cu zi astfel de caracteristici. Timp de repetiție, timp eco, lung, scurt, necși, unghiuri, grade și așa mai departe. Așa că ce au făcut ei pentru noi? Ei au venit și au stabilit un set de caracteristici sau mai multe seturi de caracteristici pe care ulterior le-au denumit într-o manieră în care noi să putem să le și folosim în practică. Avem o serie de secvențe de bază, cum ar fi secvență T1, T2. Astfel, într-o secvență T1, țesutul 1 are o intensitate. În secvența T2 are o altă intensitate, de la 0 la cât se poate de mult. Căutând aceste intensități și observând intensitatea în T1, intensitatea în T2, intensitatea în T3 și așa mai departe, putem să tragem o anumită concluzie. Ce anume este țesutul respectiv? Ca să înțelegeți un pic mai bine, haideți să jucăm un joc. Trebuie să aflați cine are cățelușul. Aveți nevoie de un pic și o foaie, vă recomand să puneți pauză în momentul acesta cursului, să vă căutați un pic și o foaie. Bun, gata, avem pic și foaie. Perfect. Ana, Maria și Ioana au în mână câte o jucărie de pluși. Vă recomand să puneți pauză după fiecare ipoteză. Jucăriile Anei și Mariei au urechi, jucăria Ioanei nu. Jucăriile Anei și Ioanei au coadă, jucăria Mariei nu. Jucăriile Ioanei și Mariei au păr creț, jucăria Anei nu. Jucăriile Anei și Ioanei au 4 picioare, jucăria Mariei nu. Dacă până în momentul de față nu v-ați apucat să scrieți, vă recomand să luați jocul de la început. Cine are cățelușul? La sfârșit veți ajunge la un tabel de genul acesta. Perfect, așa cum ați concluzionat, Ana este cea care are cățelușul. Este o metodă similară de a interpreta și secvențele RMN. Haideți să mergem mai departe să discutăm despre secvențe.